Hai, salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm un joculeț cu istorie. Bun. Hai să-i dăm drumul. Ce naibii? Da, nu vreau această țară. Eu vreau să mă joc cu România. Bun. Și am de gând să atac Ungaria. Pentru că ce naibii steg ăsta? Știi ce lasă? Bun, așa. Mai mult aici. Bun. Hai să așteptăm. Da, bine când dai tu așa. Să ne facem armata mare. Ca să-i putem învinge pe ungeri. Deci, nu mai vin cu a bat. Bun. Ce armată a venit? Nu e cam frică. Pentru că... Hai să te văd. Bun. I-am învins pe unguri. Așa. Iar acum... Să nu mai avem probleme cu ei.
cred că ei sunt foarte fericiți, doar că nu-mi place cum... Și nici nu-mi place cum arată, adică e cam urât pe aici. Doar să sperăm că Hitler al nostru nu o să facă niște prostii. Cum ar fi să atace Polonia, Franța și Anglia. Și da. Ok. Sincer să fiu, chiar aș vrea să mă împrietenesc cu rușii. Adică, na, ca să nu avem niște discuții legate de Moldova, care nu o să-mi placă mie, pentru că cred că ei au dita mai armata. Doar că e clar că s-ar putea ca Hitler al nostru să atace Polonia, dar asta e altă fază. Păi da. Știți ce? Am să pun un pic o pauză și am să revin. Bun, și am revenit. Da, nu s-a întâmplat mare lucru, doar că m-am gândit să... da, să tac. Și așa că vine fraier în coa. Să o crezi tu, cam să o cred eu. Și am învit. Am terminat și cu voi. Easy și Tom, doi copcile. Nu știu dacă va vrea să fiu împreună, dar eu mi încerc noroc. Bun, să ne facem prieteni cu ei. Și să vedem ce se mai întâmplă. Bun, băieți, am revenit, deci din ce văd, da, cam s-au enervat Hitler al meu și cam s-a gândit să le cam de la toți bătaie. Deci așa că hai să vedem. Săraci, mi-e milă prea tare. Doar că acum nu prea îmi place că sunt vecin cu Hitler și na. Da. Hai să facem, uite așa. Ok, săracii.
sper să nu fiu eu următoarea țintă al lui Hitler. Bun, hai să ne dăm să treacă anii. Da, momentan nu se întâmplă nimic. Opa, stai. Cine atacă? Bă, am spus stop. Stop! Ok. Nu-i rău. S-ar putea ca Hitler să atace. Da, sunt răgușit. Văd că avansează. Bun, dar hai să mai facem și noi niște lupte. Bun, hai să-i atacăm iar pe băieții ăștia pentru că mă cam enervat. Nu m-am enervat. Nu-mi place stagul lor. Să vă văd. Hai să capitulăm și hop. Da. Aici nu e situația prea bine, că s-a enervat Hitler. Chiar nu-i bine. Bun, stați așa să închid ușa pentru că a deschis-o Bela și nu. Bun, Bun, și am revenit. Da, aici văd că nu e situația prea bună. E clar că ăștia nu sunt ruși. Da, uite de cine. Bun, sper că v-a plăcut videoclipul de astăzi. Da, a fost ceva scurt, dar eu sper că v-a plăcut, deci așa că pa, pa!